s-a stricat ședința foto, Nu, noi ne bucurăm de viață și suntem un model pentru oameni, că e frumos și în România. Ați venit special ca să faceți poze? Da. În seara asta avem și la un club este salsa, deci noi suntem iubitoari de salsa. Uite că nici n-aveam program în seara asta. Fiecare experimentează ce vrea. Fiecare vede lumea prin interiorul său. Astrolog, psiholog. Da. Păi m-ați terminat. Da, și eu sunt poetă. Poet. Da. Ei, mă mut în partea dreaptă aici, mă mut aici, vreau să-mi spuneți așa. Cam ce poezie s-ar potrivi acum în seara aceasta minunată, la mare aici, Iar cam mă ce s-ar gândeam că potrivi? trebuie să scriu o poezie despre apus, că am scris una despre răsărit. Am o pagină de Facebook pentru poezie special, Contesa Eli Dionore. Și acum ce ne recitați? Doar o strofă, dar pentru răsărit de soare. Zilele Redala. Magia răsăritului de soare o întâlnești uitându-te în zare. Pură motivație și concentrare, dându-i omului de plină relaxare. Am să-ți dau o carte de vizită. Doamne ajută de când... Păi eu de-aia am stat aici. Da, știu. Și probabil dacă o să citești, ai să înțelegi niște lucruri, cum văd eu viața și să știi că o văd bine. Că toate hainele ți-au intrat la apă, că nu mai ai nimic din tot ce ai.